acolo cu Naughty Boy mergem, dar și cu Dua Lipa acum. Irina Rimes, bolare amândoi. Bună, sunt Irina Rimes. Asculți DGFM, ca să știi. DGFM. Ca să știi. Săptămâna asta în Most Wanted pentru Perfect. Ed Sheeran. Intrați pe radiozu.ro și votați-vă preferatele
la secțiunea muzică. Acolo găsiți Moșante. Este 14 și 24 de minute. Imediat David Guetta cu Afrojack. Dirty, Sexy Money. Am pregătit și Rhythm Tonight și Pink. Tot aici pe Zoo. What about us? La început mi-au apărut pe față doar câteva pete mici roșiatice, dar situația s-a înrăutățit. Acum am cuperoză. Din fericire, medicul dermatolog mi-a recomandat Cupeliac. Petreceți cât mai mult timp împreună cu el. Not tryna be in there, not tryna be cool, just tryna be in this. Tell me how you do. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby, I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light up, let's make love tonight. Make it up, fall You shut like a jacket, so do yours too. We will roll down the rapids to find a wave that fits. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you everywhere. I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light it up, let's make love tonight. Make it up, fall We got the hits, y'all. Kiss FM. După atâta uite la ce s-a ajuns. Întrebări avem o mie, dar niciun răspuns. Pe chiar nu mai avem nimic de spus. Și cum din suflete pereche devenim doar doi străini. Vreau să împărțim o ultimă sticlă de vin, să ne amintim când dansam cu toate stelele și credeam în toate visele.
atâta, amândoi ne-am transformat. Eu altă femeie, tu ești azi un alt bărbat. Ce s-a întâmplat? Știi cum se face că au fost lucrurile mici? Poate că n-ar fi salvat în bună ce mai